stai aproape și ascultă tot acest video pentru că este foarte important. Ei bine, aici am o detoxifiere inteligentă cu produsele de la Fitline pentru un corp echilibrat. Este setul de detoxifiere de la Fitline de drinkuri împreună cu ceaiul Herbaslim. Este aliatul ideal pentru cei care își doresc o resetare naturală a organismului și un stil de viață mai sănătos. Într-un ritm de viață agitat, corpul nostru acumulează toxine care pot influența nivelul de energie, digestie și chiar rezultatul analizelor medicale. De ce este importantă o detoxifiere odată la 3 luni? Ei bine, o cură periodică de detoxifiere poate susține funcționarea optimă a organismului, ajutând la susținerea proceselor naturale de eliminare a toxinelor, menținerea unui metabolism echilibrat, sprijinirea digestiei și a tranzitului intestinal, susținerea valorilor optime ale colesterolului și trigliceridelor și eliminarea toxinelor, crearea unui mediu intestinal mai curat, mai echilibrat. Fitline de drink contribuie la hidratare celulară și la absorbția eficiență a nutrienților, oferind corpului suportul necesar din interior, iar ceaiul Herbaslim completează perfect această cură, susținând digestia și procesele naturale de purificare ale organismului. Rezultatul? Mai multă energie, o stare generală de bine, un corp care funcționează mai eficient. Alege să ai grijă de tine, nu mai sta, este timpul să începi acum. Nu este o moft, ci este esențial spre rezultate optime. Așa că începe chiar acum curata de detoxifiere și oferă corpului tău șansa de regenerare naturală cu acest optimal set de drink plus ceaiul Herbaslim, care vă ajută extraordinar de mult în sensul acesta. Așa că lasă-mi mesaj, te voi ajuta cu toată descrierea la aceste două suplimente și cât de eficiente sunt ele. Mulțumesc!